Astăzi avem sete citades. Iasă și soarele cu punctele de belvedere. Pentru cei care nu mă cunoaște, sunt Mihai și îmi place să împărtășesc cu voi din excursiile și din călătoriile mele. Sete citades, nu știu cum se pronunță, este cea mai frumoasă zonă pentru că sunt mai multe cratere stinse și s-au format lacuri acolo. Și după 3 zile de ploi și norii care erau foarte, foarte jos, în ultima noastră zi de Azore, se îmbunătățește vremea, iasă soarele și ne putem bucura și noi de priveliște. Și plecăm să vedem aceste sete citades, care sunt cratere stinse și cam toată ziua noastră ne petrecem aici. E singura zi care arată mai coțâr de soare, în afară de prima care am venit, am crezut totul să fie la fel, dar numai printre ploi și nori a fost ultimile două zile, așa că astăzi sperăm să vedem lacurile oțele colorate. Noi avem reședință undeva la baza, la muntele ăla. E numai nori toată ziua. Ce fain se vede. Aici ocean, acolo ocean. Acolo cea mai îngustă. Miradoro Vista Dorei. Am ajuns, cred că, în cel mai fain punct de belvedere de pe insulă, să se vadă sete citades. Și am și avut noroc că și tu pic soarele. Yo, ce fain a fost. Lago da Sete Citades Landscape Area. Noi suntem aici la Vista de Rei 656. Se merge și avem drum. Uite zonele panoramice, încă mai sunt aici. Sau aici e jos, da, la oraș. Păi să urcă și avem și aici. Ce e super fain că poți să-ți iei mașina și să te muți să găsești alte locuri de belvedere. Mirador do Cerrado das Fraíras. Și cam asta am făcut toată perioada aia de zi în care ne ajuta soarele. Ne-am mutat de pe un punct de belvedere pe altul și de la munte jos la lac. Jos pe malul lacului este și o localitate unde poți să servești o cafea sau chiar prânzul pe malul lacului. Și fiindcă vremea ne ajută în continuare, ne mutăm în alt punct panoramic. Avem și noi o drumeție și ca îngâfâim. Mergem de 10 minute. Avem aici și fata de sunet. Jucăm acum să vedem un alt lac. Faină jungla asta. Da. Și arată pădurea pe drumul pe care merge. Superbă priveliște asta, în care vezi un crater în mijlocul la alt crater, ambele pline cu apă.
apoi ajungem din nou înapoi la lac, unde era soare și am vrut să ne bucurăm un pic de niște activități pe lac. Hai că ai de pedalat. Avem cârjă din aia. Wonder Lakes Adventure. Opa, opa. Hai, pedalezi, hai. Mai dam de sprinși de locul ăsta și ne-am dus din nou să vizităm primul punct de belvedere. După ce gătăm cu zona asta de vest și de munte, coborâm la Ponta Delgada să vedem și noi capitala insulei. Belvedere Relva. Barbecue, loc de picnic. Loc de grătar. Loc de grătar și apă. Și mâncare la câine și apă, dacă vrei. Ajuns în capitală, am văzut că era amenajat un loc pentru spectacole în fiecare seară. Astăzi, ce astăzi? Septembrie. Ia uite ce scrie. Inamat au. Astăzi 8 septembrie se livrează animație pentru copii. Nu pot să-i spun chiar plajă, dar era un loc unde puteai să te întinzi acolo pe niște betoane, să faci o baie, asta era publică și gratis și avea și strandul localității care se terminase ca program, dar unde peste zi puteai să vii să faci o baie. Piscine de nos și trambuline. Ultima noastră zi pe insula asta, de fapt nu a fost o zi completă pentru că noi zburam să descoperim alte insule din Azore, dar am avut mai mult de o jumătate de zi în care să ne mai facem ceva, planuri, să mai descoperim ceva. Și din fericire pentru noi, cel mai înalt punct de pe insulă, care era foarte aproape de Ribeira Grande, a fost doar acoperit de nori, deci erau norii până jos aproape la oraș. Și în ultima noastră zi ne-am dus și am reușit să vedem și lacurile și craterele din zona noastră. Aici am stat noi cazați 4 nopți. Ribeira de Grande. Ce înseamnă să calci în ceva? Să ai noroc. Noi am stat la Ribeira Grande și de 3 zile sunt numai nori, nu se vede absolut nimic, e ceață. Și am venit într-o singură zi, acum vreo 2 zile, să urcăm, dar nu se putea, nu se vedea nimic. Și am venit astăzi să urcăm la Lago de Foco, cel mai înalt lac de aici, de pe insulă. Da. Da, pentru că începuse să se vadă din cauza norilor. Între 9 dimineața și 7 seara, nu ai voie să treci muntele aici, pentru că este o parcare, poliția te oprește și iei autobuzul. Și ne costă 5 euro să te ducă cu autobuzul sus. La fiecare 4-5 minute este un autobuz. Dar oprește la fiecare loc de belvedere 5 minute. Așa că ne-am dus până sus. Mirador da Bella Vista. Excursie organizată. Am tras niște poze 5 minute. Cum e cu autobuzul? Ca la școală.
cât e cu școală. Aici nu ne mai lasă decât cu autobuzul. După care ne-am întors la un alt loc panoramic, am mai tras niște poze, 10 minute. Suntem la Vulcao de Foco. Și-am coborât. Hai că o frate de aici. Și acum aici jos este Caldeira Vela. Băi termale, în junglă. Nu mai avem timp să facem baie, că plecăm la avion acum, mergem pe altă insulă. Și pentru că cred că trebuia rezervare, că turile sunt de oră jumătate, începând de la 9:10:30. Câte oră jumate? Câte oră jumătate? Ca și dincolo? Da. Am luat să vizităm jungla și băile de aici, de la munte. No, să vedem cu ce ne așteaptă. E ca la noi la pădiță. Da. Cam așa. Un pic mai bine amenajat, dar cam aia e ideea. Aia e ideea, exact. La noi la pădiță se va la cerne. Caldeira Vela. Păcat că nu se poate mirosi, îți rupe nasul, deci că s-o spart toate ouăle clocii de aici. Exact ca la Herculane, un pic mai bine amenajat. Aici e lacul unde am fost astăzi, asta e zona de ieri. Și de aici iasă apa din pământ fierbinte, uite la 60-100 de grade. Apă fiartă. Putem fierbe ouăle. Să mă bag? Cascada. Waterfall and pool. Ribeiro dos Caldeires, Caldeiros. Ajungem și la ultima atracție de pe insula São Miguel și vedem una cele mai frumoase cascade vizitate de noi pe această insulă. Trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best, what's best for you. Unde am ajuns în aeroport în Ponta Delgada, dar nu plecăm încă acasă, plecăm pe insula Pico. Deci eu, spre disperarea copilului nostru care a zis, am impresia că plecăm acasă, dar din păcate nu plecăm încă acasă. Mai avem 3 nopți pe Pico, unde nu știm ce vom face, nu știu ce ne așteaptă. N-avem nimic programat, numai să ajungem acolo.